Bună, Scorpion! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Vom verifica astăzi energiile tale pentru următoarea perioadă, următoarele 2-3 săptămâni și vom folosi etalarea Crucea Celtică. Nu înainte însă de a extrage un mesaj din partea oracolului Moonology, Manifestation, pentru tine, să vedem ce mesaj avem pentru Scorpion, te rog, Spirit. Uite, breathe through the tension. Respiră prin această tensiune prin care tu treci. Este chiar cartea ta, cartea Scorpionului și reprezintă luna plină în Scorpion. Lună plină pe care noi o avem. Stai să mă gândesc. O provocare acum. Luna plină în Scorpion este atunci când este sezonul Taurului. Deci deja a fost pentru tine anul acesta. Văd și luna nouă în zodia Gemeni îmbrățișează flow-ul acesta al vieții și curgerea vieții. Poți să ai de a face cu un Gemeni foarte subliniat aici, nu neapărat, însă poate fi, poți să ai și tu marcajul acesta pe harta ta natală. Și hai să vedem tarotul ce are să transmită aici pentru tine, ce avem din tarot pentru Scorpion. Pentru tine, dragă Scorpion. Da, o perioadă în care tu poate să te folosești de tehnicile acestea de respirație pentru a trece prin această tensiune sau pentru a traversa această tensiune prin care tu treci. Și îmbrățișează în același timp și curgerea vieții și lasă-o să vină, lasă-o să treacă prin tine, prin jurul tău chiar, în viața ta, prin viața ta. Ok, 10 de cupe, foarte frumos, este energia aceea care aduce multă împlinire emoțională, nu doar că multă, este vorba despre acel 10 de cupe, despre acea împlinire emoțională maximă. Mai mult de atât nu avem. Puterea, poți să ai de a face și cu un leu, regina de cupe, te văd pe tine aici. Văd că ești o persoană foarte puternică, posibil să ai și leu pe harta ta natală. Uite, și mai e o carte aici, nu am văzut-o. Asul de spade. O reușită, o victorie, claritate mentală. Vezi lucrurile exact așa cum sunt. Ok, hai să așezăm cărțile pe masă. Văd regele de monede, 7 de bâte, cavalerul de bâte, asul de bâte, regina de monede, 6 de spade, 10 de monede, să văd dacă tu ai cărțile în față, 8 de monede, munca este importantă pentru tine și nu orice fel de muncă, acea muncă pentru care tu ai pasiune, pentru care îți pui sufletul pe tava acolo, ești prezent acolo în ceea ce faci. Diavolul, poți să ai de a face cu un Capricorn și ce avem aici? Avem 3-ul de bâte. Am să așez aici cărțile și să și clarificăm aici pentru tine. Vezi tu, avem acest cuplu de pământ, cuplu din elementul de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Poți să ai de a face și cu o persoană din aceste 3 semne zodiacale, nu neapărat însă. Acest cuplu este menit să dăinuiască în timp, să rămână unul solid, închegat și un nucleu
și chiar un model pentru cei din jur în acest sens. Regele de monede, bineînțeles, reprezintă și stabilitatea, reprezintă și energia masculină de pământ care vorbește despre generozitate, abundență. Poți să ai o afacere a ta personală. Ce este cu acest rege de monede? Regele de monede ne arată faptul că tu ești, n-am să spun în elementul tău, dar ești în elementul tău în ceea ce privește abundența. Te simți ca acasă, patul de bâte, casa ta. Te simți ca acasă. Cum mă susțin cărțile. Și ești triumfător în acest plan, tu ești triumfător. Văd un cuplu puternic aici între tine și această persoană, indiferent dacă este vorba despre un semn de pământ sau nu. Însă avem și acest 7 de bâte în provocare și vreau să văd care este provocarea aici între tine și această persoană sau în viața ta în această perioadă, pentru că vedem și o tensiune aici prin care tu treci și e ceva normal. Viața nu presupune doar sus, acolo, să fim doar sus. Nu, magicianul. Magicianul reprezintă Gemeni sau Fecioară, zodia Gemeni sau Fecioară și asul de cupe, pajul de cupe, asul de spade și 8 de cupe. Deci tu, în viața ta, poate ai de a face cu unul din aceste două semne zodiacale, o energie mercuriană, poate și în privința comunicării există o ușoară defensivitate, e ceva în provocare. Această persoană poate să vină și cu manipulare, am să spun și acest lucru, poate să fie și ușor duală în felul în care comunică. Da, ea transmite faptul că te iubește, dar în același timp tu simți că este defensivă, că nu se deschide întru totul. Cavalerul acesta de bâte anunță faptul că poți să ai de a face cu o persoană dintr-un semn de foc, însă este în subconștientul tău și în subconștientul tău tu ai foarte multă pasiune și nu am să spun pasiune pentru o persoană, deși e posibil să fie și astfel, dar e o pasiune pentru ceva anume. Pentru că am văzut și aceste cărți de monede, posibil o pasiune pentru ceva anume. Faci cu mult drag ceea ce faci. Văd curaj la tine, văd implicare. Într-adevăr, acest cavaler de bâte are tendința să se stingă foarte ușor și foarte rapid odată ce 6 de cupe. Poate ai avut de a face în trecutul tău cu un leu, berbec, săgetător. Văd și pajul de bâte aici, comunicare cu această persoană. Poate această persoană este în subconștientul tău și nu neapărat energia ta este astfel. Deci poate fi vorba și despre o persoană aici. Asul de bâte este în trecutul tău și asul de bâte este o carte a atracției, a noilor începuturi cu pasiune. Este o carte care anunță vitalitate, prezență de spirit, voință, iarăși. Un nou început cu pasiune. Ce este cu acest as de bâte? Faetonul. Și îți amintești că l-am mai avut la baza pachetului, faetonul și îndrăgostiții. Aici avem reprezentat zodia Rac, iar aici avem Gemeni, iarăși. Sper să nu se facă călăcie de la micul meu. Faetonul și îndrăgostiții. O legătură pasională aici, o legătură pasională poate chiar cu un Rac sau cu un Gemeni, pentru că am văzut aceste cărți, sau poate ai primit și o anumită inspirație pentru felul în care tu să acționezi pentru a avea parte de triumf, de succes, de reușită. Faetonul reprezintă și aceste lucruri. De ce regina de monede? De ce această regină de monede în regele de monede? În gândurile tale. Tu ești foarte mult cu și un nou început.
Ești foarte mult cu gândul, fie la un semn de pământ, fie la acest cuplu dintr-un semn de pământ, e ca un model pentru tine, fie reprezintă cuplul în care ești tu în această perioadă și nu doar în această perioadă, partenerul tău de viață, cuplul pe care tu îl formezi cu partenerul tău de viață, și e unul solid, și e unul trainic, și e unul și te gândești poate chiar la călătorii, pentru că am văzut faetonul de 2 ori și văd și acest nebun care reprezintă un nou început, reprezintă eliberare, reprezintă viața asta fără griji, așa, și trăită frumos. De ce 6 de spade? Acest cuplu, de fapt acest rege de monede și regina de monede, poate să reprezinte și abundența, să știi. Pentru foarte mulți dintre voi, gândul vă este la stabilitatea voastră, la abundența voastră, și văd și pajul de monede împreună cu 6 de spade în viitorul apropiat și 3-ul de monede. Energii extrem de bune, dragă. Îmi venea să spun Capricorn, tu ești Scorpion de fapt, dar am văzut acest, pentru că mă uitam, energii extrem de bune și automat cred că apar și anumite frici. Simțindu-te atât de sus și fiind atât de sus, vibrând atât de sus, posibil să apară și anumite frici care, pentru că nu-ți vine să crezi, trăiesc eu această viață? Eu, cu meritele mele, cu propriul meu efort, am ajuns aici? E posibil? Nu-ți vine să crezi. 6 de spade și pajul de monede, da, poate să reprezinte un copil, văd aici, dar poate să reprezinte și ceva la muncă, un proiect, o oportunitate, studii iarăși. Văd că există progres în acest sens, văd că lași ce... Poți să și călătorești, uite, acum mi-a venit în minte. Și ești iarăși foarte bine văzut. Pentru că acel 3 de monede pentru mine vorbește foarte mult despre acest lucru. De ce 10 de monede? Regina de monede. Nu vine să cred. Și soarele. 10 de monede în sfatul pentru tine și regina de monede în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională. Acest 10 de monede, regină de monede, arată faptul, nu știu, cred că citesc pentru un scorpion care deja e trecut prin viață, și am să mă limitez la spune doar atât, în sensul că tu parcă ai descoperit rețeta succesului, rețeta reușitei, rețeta stabilității, pentru că văd foarte multe cărți de monede aici. Să ne spui și nouă, să ne transmiți și nouă, deși voi sunteți mai secretoși. Văd și soarele aici, este cartea leului și reprezintă succesul. În planul material tu ești foarte bine. Ce este cu acest 8 de monede? În felul în care tu ești văzut de cei din jur, și în același timp această poziție poate reprezenta și energia care vine din exterior. Ce este cu acest 8 de monede? Eremitul. Eremitul. Poți să ai de a face cu o fecioară, o persoană analitică, o persoană care se retrage ușor. Mai vreau o carte aici. Această persoană muncește din greu și depune multă pasiune pentru ceea ce face. Mai vreau o carte aici. Asul de bâte. Și are parte și de un nou început cu pasiune. Posibil să existe și o atracție aici între tine și această persoană. Văd și 3-ul de cupe. Poate fi vorba despre o prietenă, un prieten, o persoană din jurul tău.
Și acum, în felul în care cei din jur te percep, pentru că vreau să merg și acolo, cei din jur te percep ca pe o persoană destul de retrasă, solitară, poate chiar misterioasă, cu o înțelepciune aparte și foarte pasionată de ceea ce faci. Te văd implicată, cei din jur. Implicată. Ce este cu acest card? Diavolul, umbra din frica sau speranța ta. Cavalerul de bâte. E o tentație pentru tine și am avut cavalerul de bâte aici, care cumva a vrut să apară ca fiind o energie din trecutul tău sau un suflet pereche. E o tentație pentru tine aici. Poate fi și dorință de aventură, să știi, sau văd și 8 de bâte aici la baza pachetului. Comunicare, dorință de nou început, comunicare, iarăși acțiune. Și ce vei obține tu pe final de perioadă? Care este rezultatul posibil obținut aici? 3 de bâte, temperanța, poți să ai de a face cu un săgetător, și 10 de bâte. O așteptare care reprezintă ceva provocator, reprezintă ceva împovărător. Ce rezultat posibil avem pentru tine în următoarele 2-3 săptămâni pentru Scorpion? 9 de monede și justiția. 9 de monede este o carte care vorbește despre a face rai din ceea ce ai. Este o carte care vorbește despre viața în lux. Mai poate să vorbească despre un semn de pământ pe care tu îl aștepți și să existe aici o așteptare în acest sens. Nevoia de a trece timp, nevoia de a rămâne cumpătată. Văd și justiția aici, dar să știi, justiția și judecata am la baza pachetului. Dar să știi că acest 9 de monede te poate reprezenta și pe tine foarte bine. 9 de monede este o carte care vorbește despre viața aceasta trăită în lux și ție îți place acest lucru. Știu asta, sigur, nu trebuie să mi confirmi, doar dacă dorești. Dar știu că îți place viața trăită și, cum să zic eu, tu nu te ferești din a fi ceea ce ești tu. Adică dacă pentru moment tu nu ai anumite resurse, deși nu văd asta aici în citirea ta, trăiești cu ceea ce ai foarte bine, într-un mod autentic. Adică nu te prezinți ca având mai mult decât, dar pui preț pe calitate. Asta am observat eu la tine, Scorpion. Ok, am să te rog să pui videoclipul pe pauză și să îți formulezi o anumită întrebare la care vom încerca să dăm răspuns pentru tine din acest oracol. Hai să vedem care este răspunsul pentru Scorpion. Poți să pui și videoclipul pe pauză, de fapt cred că am spus deja, pentru a formula întrebarea. Pentru Scorpion, te rog, oferăm răspunsul pentru Scorpion aici. Abundență, foarte mult prezentă această idee și această situație se va îmbunătăți. Deci nu doar că stai bine, lucrurile se vor și îmbunătăți, văd succes aici. În următoarele câteva luni, ascultă-ți intuiția în același timp și așteaptă. Deja aici energiile nu sunt atât de... Hai să mă mai uit totuși, pentru că am început să... În viitorul apropiat ceva, probabil va trebui ca tu să iei o altă cale, să acționezi într-un alt mod, să reconsideri ceva anume. Ok, abundență
Și abundența poate fi trăită în orice plan, în fiecare din planurile pe care noi le trăim. Vreau să văd și un sfat pentru tine, pentru îngrijirea de sine. Ai grijă de tine. Tu ești o persoană cu un potențial uriaș, având guvernatorul tău Pluto, cel care te transformă și transformă și energiile din jurul tău. Tu nu doar că o spun așa de dragul de a o spune, dar tu ai un potențial uriaș de transformare, de renaștere. Văd visele tale sunt importante aici și sincronizarea divină. Poate că acel card Temperanța vorbește despre sincronizare, despre timpul divin care e în lucru pentru tine. Vreau să văd acum și câteva mesaje din oracolul frunzelor de ceai pentru Scorpion, după care vom încheia citirea. Mă uitam la timer și era 20:55. Pentru Scorpion, te rog, Spirit. Uite, am o carte aici. Este vorba despre... Am mai căzut una pe jos. Bineînțeles, aceste cărți sunt destul de greu de amestecat și îmi place să le las să vină ele. La baza pachetului văd o persoană încăpățânată și agresivă. Berbecul. Poate fi vorba chiar despre un berbec. Iepurașul. Prea multe probleme îți face în ceea ce privește aceste chestiuni legate de sexualitate. Broken ring, inelul spart, inelul... Cumva aici văd că se anunță o despărțire, fie în ceea ce privește romantismul, fie în ceea ce privește afacerile chiar. Și văd și un bărbat mai tânăr, o legături sau o relație cu un bărbat mai tânăr. Cam atât pentru această citire, dragi scorpioni. Vă mulțumesc mult pentru faptul că îmi sunteți alături. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, puteți să deveniți și membri, bineînțeles, dacă vă doriți acest lucru. Există detalii în descrierea videoclipului pentru cele 3 niveluri disponibile. Eu vă aștept cu drag și vă îmbrățișez și cu mai mult drag și toate bune!